se spăla. Nu că vine să râd. Aproape că noțiunea de a te spăla nu mai exista. Că mi-aduc aminte, prima baie, de fapt primul duș așa trecut repede, că n-ai voie să... L-am făcut după 6 luni de detenție. 6 luni n-a existat. Părul. În perioada sentinței nu exista. Că ne țundea numărul 1. Uitasem și ce păr aveam, fiecare dintre noi.